Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar situația în care ești și ce urmează să se întâmple din punct de vedere personal, deci în dragoste, în relația cu prietenii, în familie, pe bani sau în carieră, din punct de vedere profesional, dar și surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici sunt pentru tine. Să vedem așadar ce trebuie tu să cunoști în acest moment. Iar la baza acestui pachet avem arcana majoră, turnul, 6 de spade, 6 de bâte. Este clar aici că un drum are un rol foarte important în acest moment în viața ta. Simt că ți-ai conștientizat valoarea sau recent ai fost la un eveniment, ai avut parte de o bucurie, ai conștientizat ceva și acum turnul vine clar cu o energie de eliberare. Turnul vorbește despre o închidere, despre o transformare, despre un adevăr care iese la suprafață. Este o perioadă foarte intensă, atenție, pentru tine, din punct de vedere emoțional, din punct de vedere personal. Ai parte de tot felul de revelații, simt eu aici, da? Dar este și o perioadă în care acele sisteme de credințe pe care tu le aveai, uite că se mai elimină din viața ta. Să vedem acum în dragoste sau în prieteni, da? Avem 10 de cupe. De aici o satisfacție emoțională foarte mare pe care cineva o are. Poate recent ai fost într-un grup de oameni foarte drag sufletului tău, te-ai întâlnit cu familia, cu rudele, cu persoane dragi ție. Tot 10 de cupe înseamnă mulțumire, împlinire, liniște. Îți dorești o familie, îți dorești ceva frumos. Apoi avem aici împărăteasa, foarte, foarte, foarte frumos, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Văd aici o bucurie pentru tine legată de casa ta, legată de un grup de oameni, un grup de prieteni, poate. Mai văd și faptul că o femeie, poate din înalta societate, poate este o mamă sau o persoană care are grijă de ceilalți, da? E cineva care pe tine aici te va ajuta foarte mult, îți va oferi o ghidare. În alte cazuri văd că în viitorul apropiat poate chiar vrei să faci ceva de mâncare sau vrei să mergi la cumpărături, vrei să te ocupi de partea aceasta materială a lucrurilor. Dacă ești femeie, rolul tău este foarte important în viitorul apropiat, în viața ta privată. Deci deciziile pe care tu le iei, modul în care tu abordezi lucrurile va fi extraordinar de important. A venit pisica să te salute. Da? Deci din nou o energie feminină, o energie puternică. Hai să vedem în continuare despre ce este vorba cu împărăteasa. Ce spune împărăteasa? Împărăteasa vine cu pajul de bâte și cu regina de bâte. Deci e ca o întâlnire între femei. Da? Regina de bâte spune despre o conexiune cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Tot regina de bâte, să știi că înseamnă și foarte mult entuziasm. Deci persoana asta e foarte bucuroasă să te întâlnească. Sau dacă ești femeie, uite, parcă mergi să faci ceva pentru sufletul tău, pentru starea ta de bine, pentru puterea ta interioară. Mai văd și o conexiune foarte puternică pentru unii dintre voi cu o persoană care are un copil sau o persoană care se comportă ca un adolescent, deși este o femeie matură. Această întâlnire, deci poate te sună o prietenă, poate vrei tu să faci ceva pentru tine. Deci persoana asta totuși are un interes, da? Și dacă ești tu, ți-am zis, faci ceva pentru sufletul tău. Mai văd aici că această persoană este temătoare în legătură cu tine. Sau se simte obosită. Da? E cineva care, uite, are niște planuri aici foarte bine puse la punct. În unele cazuri văd și o mică mare confruntare legată de o femeie. Acum, fie că ai o discuție puțin în contradictoriu cu cineva anume, fie pentru alții dintre voi discutăm despre
Un adevăr care este la suprafață. Pentru că, așa cum am spus, cineva are un interes aici. Cineva are un interes. Două femei, o discuție, niște lucruri ciudate, aș spune eu. Hai să clarificăm puțin, pentru că, uite, este vorba despre niște principii de viață total diferite. O rivală poate să însemne în unele cazuri. Dacă ești femeie, tu speri aici foarte mult la ceva anume, însă cineva va reacționa într-un mod ciudat. Hai să vedem și un mesaj suplimentar. Da? Este vorba despre un final, deci, sau despre o transformare prin care cineva trece. Da? Este o transformare poate legată de o persoană din casa ta, din familia ta, sau este vorba despre o persoană care trece printr-o schimbare majoră din punct de vedere personal. Să vedem în continuare ce urmează și avem 9 de monede pentru tine. Uite, niște bani pe care urmează să-i primești sau bani pe care tu i-ai primit deja. Văd că ai o foarte mare încredere în tine. Știi foarte bine ce îți dorești, știi foarte bine ce meriți, cât meriți. Apoi avem regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Văd aici că, uite, tu poți să ai legătură cu o persoană care e ceva mai rece, mai detașată. Omul ăsta are niște planuri foarte bine puse la punct, are niște strategii. Vezi că e un om care ia în considerare doar partea rațională, deci nu prea îl interesează emoții și alte lucruri de genul acesta. Te văd fie ajuns la un apogeu din punct de vedere profesional, fie poate aștepți aici un răspuns legat de bani, legat de o instituție publică. Văd o conexiune cu o persoană inteligentă, respectoasă, dar o persoană, ți-am zis eu, rece. Da? Cineva care ia în considerare doar legea, doar mintea, deci nu ia în considerare sufletul. Da? Văd o discuție foarte clară pe care tu o vei avea aici cu cineva anume. Poate să fie, simt eu aici, un răspuns clarificator care apare legat de bani sau legat de situația ta profesională. Și uite, avem arcana majoră, puterea, deci o conexiune cu zodia leu pentru unii dintre voi. Este cu adevărat o provocare. Mai văd că ești pasionat de ceva sau îți place foarte mult să faci un anumit lucru. 5 de spade, îndrăgostiții, o conexiune și cu zodia Gemeni. Aici, pentru unii simt un flirt care este prezent, da? Fie cu un coleg, fie cu o persoană din jurul tău. Mai văd și un răspuns pe care îl aștepți privind un contract, privind un compromis, un parteneriat. Cineva e ca și cum se întoarce la o veche pasiune, la o veche iubire. De asta spun că în unele cazuri totuși simt aici un flirt, simt ceva. Avem 10 de monede, asul de monede. E ca și cum cineva îi se enervează și ia atitudine într-o situație. Și apare dovada. Văd o veste bună privind o sumă mare de bani, un grup de oameni, o ședință, o decizie importantă care se ia în cadrul unei întâlniri, un nou loc în care mergi, împreună cu un grup de oameni. Și văd o bucurie mică. Da, hai să luăm și o carte din acest tarot în plus. Un noroc, deci e clar, pentru tine este vorba despre un noroc pe care tu îl ai, fie prin acest bărbat, prin această instituție. E cineva care se enervează și spune gata, m-am săturat, vreau să acționez, vreau să văd ce fac. Da? Însă în același timp văd și o pasiune aici, fie tu ești pasionat de ceva anume, fie persoana aceasta la care tu te gândești e foarte pasionată de un lucru. Da? Sau se aprinde vreo flacără, da? Pe undeva. Surpriza pentru tine a venit cu arcana majoră, puterea, deci poate să fie ceva ce are legătură cu munca. Puterea vorbește despre o conexiune cu zodia leu pentru unii dintre voi. Sau puterea aici poate avea legătură clar cu un moment în care cineva vrea să-și demonstreze forța în fața ta. Da? Și
Și despre ce este vorba? 5 de bâte. Ok, 5 de bâte înseamnă o discuție în contradictoriu. 5 de bâte poate să însemne și gelozie din partea cuiva. Și tot 5-ul ăsta de bâte poate să reprezinte și faptul că vei rămâne surprins de reacția unei persoane. De faptul că cineva se luptă pentru tine, pentru o situație, pentru ceva anume. Hai să clarificăm puțin povestea, să vedem forța. Pajul de spade, deci e o persoană foarte curioasă aici în jurul tău, care dorește să cunoască mai multe despre tine, despre viață. Niște discuții clarificatoare, 8 de bâte, wow. Surpriza este un mesaj pe care îl primești, un apel telefonic, un e-mail, o dezvăluire pe care cineva ți-o face. Cineva spune, uite gata, mă simt atras de tine sau ceva de genul ăsta. Dar mai văd și o veste pozitivă care are legătură și cu banii pentru mine. Și, dragilor, surpriza este aici că cineva va avea de ales, da? 5-ul ăsta de bâte înseamnă că cineva e agitat, da? Una din surprize. Deci cineva e agitat, cineva acționează cumva, e gelos. Și uite, a ieșit 2 de cupe și cu 10 de spade. Deci clar că unii e ca și cum fie sunteți într-un triunghi amoros, fie aveți de ales între două persoane, între două situații. Da? Și iar a apărut regele ăsta de spade, 3 de spade și 10 de bâte. Regele ăsta de spade e foarte important aici. Deci ți-l mai descriu încă o dată. Poate să fie o persoană mai matură. E cineva pentru care partea rațională a lucrurilor, partea, să spun așa, da, rațională, da, partea reală e foarte importantă. Tot cărțile astea, da, și mai ales regele ăsta de spade, e cineva căruia îi plac banii sau este o persoană care își calculează așa fiecare ban, fiecare chestie. E cineva care nu mai poate aștepta și explodează și rămâi foarte surprins de reacția acestui om. Da? Rămâi foarte surprins. Cineva se grăbește să termine ceva, dar nu îmi dau eu seama, da? Și mai văd aici un rege de bâte, deci doamnelor și domnișoarelor. Vedeți că surprizele apar din partea unor 2 domni. Sau este vorba despre 2 prieteni. 2 părți masculine, iar dacă ești bărbat, e vorba de altcineva care te va surprinde prin reacția sa. Pentru că văd aici un rege de bâte, deci o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Cineva care acționează, cineva care spune gata, renunț, merg să încălzesc, da, acest teren care până acum, care până acum era rece. E ca un fel de confruntare, dacă vrei. Hai să mai luăm niște cărți. Foarte interesant. Confruntarea regilor. Da, e confruntarea regilor. Și avem aici, uite, o veste de la o femeie sau o speranță mare pe care cineva o are. Totul pleacă, e vorba de o instituție cu nume feminin, de ceva important. Și văd un drum, deci cineva care vrea să facă un drum către tine. O schimbare văd aici, deci vei rămâne surprinsă în urma unui drum sau surprins. Cum spuneam, este ceva, da, care acum iese la suprafață. Cărțile astea mai vorbesc și despre un adevăr, da, despre o discuție sinceră. Surpriza e că cineva te va întreba mai multe lucruri despre viața ta sau va dori să știe mai multe despre tine. Și eu simt că pentru cei mai mulți surpriza, repet, vine din 2 părți. Văd o persoană copilăroasă sau cineva care are o mască așa de copil, se comportă ca un copil sau poate are un aspect fizic mai tânăr. Poate chiar cineva care minte în legătură cu astfel de situații, da? Hai să vedem oracolul, ce zici? Foarte tare surpriza. Oracolul vorbește despre o întâlnire cu un prieten sau o discuție pe care o ai tu la telefon.
Și este cineva care preia controlul, da? Cineva care preia controlul. Poate este cineva în jurul tău care te place de ceva timp și nu are curajul să-ți spună. Poate tu reacționezi așa. Deci vei rămâne surprins de o asemenea chestie. E ceva legat de zona străinătății, e ceva legat de o persoană mai dezvoltă din fire, o persoană mai dinamică și ceva legat și de o femeie brunetă, singură. Pasiune. Bun. E cineva aici care vrea totul sau nimic. Dar până la urmă văd că lucrurile se rezolvă. Da? Se rezolvă. E ca și cum sărbătorești cu cineva ceva anume. Hai să vedem și niște mesaje bonus pentru tine. Și avem: ce nu știi tu este vindecare sau recuperare sau faptul că ceva se rezolvă, ceva legat de o instituție medicală sau ceva legat de o perioadă de vindecare. Și avem aici o surpriză pentru tine. Da? Surpriză, spontan, foarte tare. Deci mai vreau un mesaj, nu 2 mesaje, 3. Iubire, deci o surpriză în iubire, dragilor. Venus, avem planeta Venus, deci o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Poate este o surpriză legată de frumusețe, legată de bani pentru alții. Un noroc mare în ziua de luni, foarte interesant. Și ultimul mesaj este Pluto, schimbare. Deci, dragilor, aici cineva va reacționa într-un mod foarte ciudat și este clar că va dori schimbare, va acționa și te va surprinde, bineînțeles, cu modul său de a se manifesta. Și avem o nouă iubire, o căsătorie, o întâlnire. Deci, dragilor, aici e ceva care se petrece foarte rapid. Poate are legătură cu o nouă prietenie, o nouă colaborare, un nou proiect. Posibil și acest lucru. Dragii mei, la baza pachetului avem și factori religioși, deci este clar că o gândire pozitivă, meditația și poate chiar, știu eu, rugăciunea te-ar putea ajuta foarte mult în acest context. Eu te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc pentru vizionare, te rog să-mi lași în comentarii dacă ți-a plăcut această citire și poți să-mi lași și sugestii pentru următoarele previziuni. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă, cu surprize cât mai plăcute.